Susținută din tribună de 2500 de fani care au strigat pe tot parcursul meciului Hellas, Hellas, naționala Greciei a dus repede scorul la 2-0 pe seturi, câștigând actul inaugural la o diferență de 11 puncte, iar pe cel secund la 7 puncte. Mitar Tsouris a stabilit ritmul de joc pentru Grecia în primul set și grecii s-au desprins repede la 6 lungimi, 10 la 4, iar Konstantinos Christofidis a menținut avantajul de 6 puncte al echipei elene până la cel de-al doilea timp tehnic de odihnă, 16-9. Atacurile lui Costas Provosali și blocurile lui Georgios Petreas au crescut marja la 9 lungimi, 21-12, pentru ca în final setul să se încheie cu scorul de 25 la 14. Grecia a dominat jocul și în cel de-al doilea set și a avut avantaj la ambele time-out-uri tehnice 8 la 5, respectiv 16-12 și pe fondul unui joc foarte bun al lui Konstantinos Christofidis, Grecia a câștigat actul cu 25 la 18. Doar nici de a obține o calificare mult visată la campionatul european, tricolorii au revenit în joc și au câștigat următoarele două seturi cu același scor 25-21 și meciul s-a decis tie-break. După cele două seturi aproape perfecte ale echipei gazdă, totul s-a schimbat în set 3. România a început al treilea parțial în forțe și a controlat jocul pe tot parcursul setului, având avantaj de minim 4 puncte încă de la început, 5 la 1, 10, 4, 16, 11 și 22, 17, dar pe final de set, Kokinani și Pelecoudas au schimbat cursul jocului și gazdele s-au apropiat la numai 2 puncte, 23 la 21. La scorul de 23-21 a ieșit la rampă Răzvan Mihalcea, care a făcut două blocaje perfecte și a dus scorul la 25-21 și echipa României a redus scorul pe seturi 2 la 1. Impulsionați de fan, Grecia a luptat din greu pentru a închide meciul în al patrulea set, dar România și-a păstrat ritmul din actul anterior și chiar dacă avantajul a fost minim la primul time-out tehnic 8 la 7 și de 3 puncte la cel de-al doilea 16-13, tricolorii a reușit să se impună în cel de-al patrulea set tot cu 25 la 21, egalând situația pe seturi. În tie-break, echipa elena a condus în permanență și a reușit să se impună cu 15-12, câștigând partida cu scorul de 3 la 2. În primele două seturi am jucat foarte rău, după care în următoarele două seturi ne-am revenit și am jucat mai bine. Din păcate, în tie-break am făcut prea multe greșeli și Grecia știu să profite de acest lucru. Sunt sigur că puteam juca mai bine și sper ca în următorul duel pe care îl vom avea cu ei în Finlanda să îi învingem. Meciurile de calificare la campionatul european de vole din Polonia și Danemarca de anul viitor continuă. Azi echipa națională a României întâlnește chiar de la această oră echipa națională a Finlandei, iar mâine după amiază Adrian Contariu și compania se vor duela la fileu cu echipa națională a Muntenegrului.